încă nu vine să cred că în seara asta aflăm numele celor 11 finaliști. A trecut acest sezon ca prin magie. Așa va trece și următorul concurent. Ca prin magie. E mândră că la sărbători cântă în strana bisericii. Spune că e ca și cum duce o parte din România mai departe. Și noi spunem că are dreptate. Aplauze pentru Denisia Sândureac. Hai, Denisia Sânduleac, Andra, specialitatea ta, tradițional. Da, așa este. Chiar am avut un moment asemănător cu acest cântec în concertul meu tradițional 1. Și să știi că melodia este extraordinară, o iubește toată România. Sunt sigură că toți au cântat cu tine acum. Mă bucur că ai ieșit din zona ta de confort, că ai încercat și altceva. Te asigur că în spatele tău au fost acolo niște oameni extrem de talentați cu care de fiecare dată am plăcerea să mă întâlnesc și să măcar să-i ascult. Deci a fost, crede-mă, a sunat foarte, foarte bine. Iar tu ești o scumpete de fată și faci foarte bine că duci mai departe tradiția noastră. Folclorul nostru este superb. Felicitări! Mulțumesc! Specialistul nostru în astfel de
Vorba, a ieșit și el de vreo 2 ani din zona lui de confort. Da. Chiar când te mai duci în Moldova, că te așteaptă lumea acolo. Da, păi am zis că la câte 2 n-am auzit eu din Moldova. Chiar săptămâna asta care urmează, pe 9 mai o să fiu la Piatra Neamț cu turneul de stand-up comedy Pam Pam The Game. Wow. Pe 10 la Iași, pe 13 la Oradea. Dar cel mai important, sunt undeva pe 8 iunie la Bacău. Ah, și când și doine. Ca să vă dau eu doine. Așa. Vă dau deci, eu doine. În deschidere doine. O să ai doar doine. Numai așa. Doine. Ce bine eu de mine că eu plec doar la Baia Mare. Voi fi și eu la Bacău, dar voi fi marți. Am înțeles. Bravo, Denisia, mi-a plăcut. Încep să vă zic de tradițional. Mi-a plăcut foarte mult cum s-a îmbinat toată treaba cu muzica populară și cu rock-ul pe spate. A fost senzațional. Super. E exact ce îmi doresc, să văd muzica populară combinată așa cu rock, aș putea să ascult la nesfârșit. Deci, de acum, la orice intrare a ta în Moldova, va fi cu doine. Da. Combinat cu doine. Vei primi pașaport de Moldova. Așa să-ți ajute. Domnul Dragoș Bucur. Domnul Pavel. Da. Bartoș. Încă. Știi ce vreau să zic? Vocea au foarte mulți oameni. Urc aici pe scenă foarte mulți oameni. Pe internet ascultăm o grămadă de voci extraordinare. Ce ne arată toată lumea este pasiunea și puterea asta de a cânta cu tot sufletul. Și tu ai chestia asta și nu se poate. Ajungi la oameni, ajunge cântecul tău și vocea ta datorită felului în care tu ești prezent acolo pe scenă, reușește să ajungă la toată lumea. Mulțumesc frumos! Andy? După părerea mea, ales varianta perfectă pentru că mi se pare că atunci când pui în aceeași ecuație sensibilitate și pasiune, se obține tot ceea ce poate fi mai frumos pentru inima oricărui om. Mulțumesc din suflet!